Diana Dumitrescu face un apel disperat, are probleme și nu reușește să mai găsească soluții. Ce se întâmplă cu actrița după ce a anunțat că este însărcinată, aflăm chiar acum. Credeți că e nu mai pot. De periculos? Diana Dumitrescu și-a împlinit visul de a rămâne însărcinată, dar acum se confruntă cu probleme de sănătate. Și cum în timpul sarcinii pastilele sunt interzise, actrița trebuie să stea cu minte în casă și să aștepte momentul în care se va simți mai bine. Sunt atât de răcită că nu mai pot. Este oribil să fii răcit și să nu poți să iei medicamente. Nu mai pot. Și de parcă această răceală nu ar fi suficientă, vedeta se confruntă și cu niște erupții pe piele destul de complicate. Am și o întrebare pentru mame sau pentru femei care sunt acum însărcinate. Ce cremă de față folosiți? Pentru că eu m-am umplut de bube și nimic nu mă împriește și am căutat ceva special pentru femeile însărcinate, dar nu găsesc nimic. Deci dacă aveți recomandări, pretty, pretty, please, dați-mi și mie un mesaj. Mulțumesc!